Toți trecem prin diferite necazuri ale vieții acestea, dar nu știu din ce cauză necazul tău personal este atât de grav și lupta pe care o duci tu în mintea ta este atât de grea de dusă și fiecare detaliu pe care îl simți tu, ai impresia că nimeni în lumea aceasta n-a trecut prin aceleași momente. Odată ce ai trecut și ai fost mângâiat de necazul tău, te poți asimila cu persoanele în lumea aceasta care au trecut prin care trec prin același necaz prin care ai trecut tu. Tu de fapt poți să fii o mângâiere pentru omul care trece prin necaz. Este foarte important să fim receptivi cu urechile noastre și cu ochii noștri și cu acțiunile noastre pentru oamenii care stau în jurul nostru și trec prin diferite necazuri și suferinți care noi am trecut și îi putem mângâia. Apostolul Pavel a încercat să-i mângâie pe corinteni, fiindcă ei credeau că trec și poate treceau în realitate prin necazurile ale vieții acestea și el le spune un indiciu, să priviți totdeauna la necazurile altor oameni ca să aveți voi înșivă mângâiere. El le spune că noi încercând să vestim puterile minunate lui Hristos, le spune despre un necaz prin care ei au trecut și cum de fapt acest necaz va fi o mângâiere pentru corinteni. Spune că odată ce am vestit puterile minunate lui Hristos, spune că mai n-am fost omorâți, dar am privit adiuna la Dumnezeu, căci El este mângâierea, El este dragostea pe care o transmite fiecare dintre noi și la nimeni altul nu putem găsi mângâiere decât la El, în cuvântul Său, în rugăciuni, în unirea duhovnicească și asta El o transmite în cuvântul lui Dumnezeu. De multe ori putem să ne punem întrebarea, de ce oare anume rugăciuni, de ce oare anume cuvântul lui Dumnezeu, de ce oare anume ceea ce spune astfel de cuvinte, fiindcă eu nu vreau să ascult alți oameni, eu vreau să mă ascult pe mine personal. Ceea ce vreau să spun ție personal și mie, că cuvântul lui Dumnezeu este ca să ne învețe pe fiecare dintre noi. Dacă noi nu o să luăm aminte la El și nu o să luăm personal, atunci nu o să înțelegem ce vrea să ne transmită Dumnezeu de-a lungul istoriei prin diferiți oameni acest mesaj puternic ca să luăm strâns adânc în inimile noastre și astfel să fim biruitori în lumea aceasta în care noi am fost născuți ca să fim supus putrezirii, ca mai apoi să înviem în neputrezire și să trăim o veșnicie cu Dumnezeu, unde toate lucrurile sunt clare, unde nu mai ai întrebări, unde dragostea acoperă toate lucrurile. Astăzi este ziua 238 și am citit din 2 Cronici, capitolul 26, versetul 1 până la capitolul 28, versetul 27. Am citit din 2 Corinteni, capitolul 1, versetul 1 până la 11 și am citit din Psalm, capitolul 103, de la versetul 1 la 12, unde David se roagă și spune fiecare dintre noi ca să binecuvântăm pe Dumnezeu cu sufletele noastre, să-L lăudăm în lumea noastră spirituală și să aducem toată gloria, onoarea și cinstea, fiindcă El spune că El o merită. Spune, de la El vin toate lucrurile. El spune, este Cel ce ne învie. El este Cel ce ne vindică. El este Cel ce are grijă de fiecare lucru de care noi avem nevoie în lumea aceasta fizică. Spune că prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Astfel David se ruga și ne îndeamnă pe fiecare dintre noi ca să ne rugăm să-i aducem această glorie, fiindcă spune că este un miros plăcut lui Dumnezeu. Apostolul Pavel încearcă în fel și chip să încurajeze pe cei ce au încercat să-L urmeze pe Hristos în adevăr. Astfel erau și cei din Corinteni. Cei din Corinteni credeau că treceau prin cele mai grele suferințe ale vieții acestea. Din cauza aceasta, Apostolul Pavel le-a scris fiecare dintre ei prin ce suferințe trece el personal, că și viața lui a fost în pericol și spune că am fost între viață și moarte, dar spune că mi-am pus încrederea în Dumnezeu. Și îndeamnă pe fiecare dintre ei ca să-și pună încrederea în Dumnezeu, să cerceteze cuvântul, să stăruiască în rugăciune, fiindcă spune că dacă voi veți ruga, acesta va fi un miros plăcut lui Dumnezeu și spune că sufletele noastre vor fi primite ca o jertfă plăcută lui Dumnezeu. Spune că în fiecare zi, fiecare dintre noi trebuie să ne aducem jertfe pe altar. Adică noi, în toată slujirea pe care o facem, în alergarea de zi cu zi, dacă n-am făcut măcar un pas în ziua de astăzi pentru a-L glorifica pe Dumnezeu, atunci această zi n-a fost o jertfă plăcută și un miros plăcut
lui Dumnezeu. De aceea trebuie să ne intereseze pe fiecare dintre noi, dacă vrem să fim mângâiați de Dumnezeu și vrem să auzim acele răspunsuri de la Dumnezeu, trebuie să ne comportăm cinstit și corect și față de El. Dacă noi nu o să luăm aminte la relația poporului Israel din Vechiul Testament și cum el a redat în fel și chip o relaționare adevărată dintre poporul său și Dumnezeu, cum trebuie să fie. Și odată ce omul a ales să meargă în nebunia lumii acestea și a ales să nu asculte de Dumnezeu, este redat, relaționat, istoria împăraților care unii au ascultat în totalmente de Dumnezeu și Dumnezeu i-a binecuvântat, alții au mers după alți Dumnezei, au curvit cu alți Dumnezei și ei vroiau în curvia lor, în nebunia lor, ca Dumnezeu să-i binecuvânteze, ca Dumnezeu să-i mângâie. Oameni buni, noi nu vom fi mângâiați până când nu vom avea o viață pusă, corectă, înaintea lui Dumnezeu. Fiecare dintre noi știm ce trebuie să facem, încotro să o luăm. Fiindcă am auzit, am văzut și spune că Duhul lui Dumnezeu vorbește continui fiecare dintre noi. De fapt, noi suntem folosiți ca să transmitem un mesaj. Și trebuie să ne lăsăm să fim lăsați ca să transmitem acest mesaj următoarelor generații, din cauza că mesajul lui Dumnezeu este cel mai important de ce avem noi nevoie în lumea aceasta. Nu trebuie să fim ca farisei și cărturarii care știu cuvântul lui Dumnezeu pe de rost și în momentul ce ai greșit vin și îți dau cu cartea în cap. Nu trebuie să fim așa. Trebuie să fim oameni ai inimii, oameni ai Duhului, oameni care simt cu alți oameni. Și atunci vom putea aduce această mângâiere. Dumnezeu să ne ajute ca mâine să fim mai buni decât astăzi și să putem transmite acest mesaj lăsat plin de dragoste și pace următoarelor generații și să fim o mângâiere adevărată pentru cei din jurul nostru. Să aveți o zi bună, ne vedem mâine!